Legenda spunea că în urmă cu peste un secol, în inima unui sat uitat de lume, trăise un nobil ciudat. Nimeni nu-i cunoștea adevărata identitate, dar locuitorii șopteau despre ciudățeniile sale nocturne și despre disparițiile misterioase care aveau loc în preajma conacului său. Familia Popa ajunsese la capătul disperării. Șomajul, datoriile și ultimele luni grele îi adusese în punctul în care singura lor speranță era această casă veche, cumpărată la jumătate de preț de la o bancă. Mihai, cel mai mare, spera să poată ajuta familia să supraviețuiască. Ana era speriată de schimbări, dar încerca să fie curajoasă. Ionuț, cel mic, privea totul ca pe o mare aventură. Casa părea să respire odată cu familia, fiecare scârțâit al podelelor, fiecare umbră care se mișca pe pereți, părea să ascundă ceva sinistru. Prima noapte avea să fie cea care le va schimba destinul pentru totdeauna. Vampirul nu era doar o simplă umbră. El era o ființă care supraviețuise secular, hrănindu-se cu fricile și speranțele celor slabi. Primele semne au fost subtile. Ionuț a văzut prima dată omul negru în noaptea a doua. Ana a simțit o răceală ciudată traversându-i camera. Mihai a auzit șoapte în spatele pereților. Vampirul nu ucidea doar pentru sânge. El consuma speranță, vise, viitor. Fiecare membru al familiei va fi supus unui test crud al supraviețuirii. În dimineața aceea totul părea ciudat de liniștit. Ionuț dispăruse fără urmă. Mama, Elena, intră în panică. Tăcerea casei părea să ascundă un secret groaznic. Mihai și Ana căutară peste tot, dar nu găsiră nicio urmă a fratelui lor mic. Urmele de pe perete păreau să conducă spre subsol. Un miros ciudat de mucegai și sânge plutea în aer. Țipetele înăbușite păreau să vină de nicăieri și de pretutindeni. Mihai descoperi un jurnal vechi ascuns într-un dulap prăfuit. Paginile îngălbenite ascundeau secretul casei. Însemnările vorbeau despre un vampir antic, legat de pământul acelei case de peste 3 secole. Nu era vorba doar de o ființă care se hrănea cu sânge, ci de o entitate care se hrănea cu sufletele celor slabi și disperați. Fragmente din jurnal. Familia care va locui va fi sacrificiul perfect. Doar credința și unitatea pot birui întunericul. Fiecare generație plătește datoria. Elena și copiii realizară că singura lor speranță era să rămână uniți. Vampirul nu putea birui o familie care lupta împreună. Tacticile lor. Mihai cercetează și pregătește apărarea. Ana veghează și alertează. Elena încearcă să țină familia unită. Vampirul simțea că puterea lui este amenințată pentru prima dată în secole. Jurnalul dezvăluise un ritual vechi, singurul care putea opri vampirul. Dar prețul era uriaș, însemna sacrificiul unuia dintre membrii familiei. Mihai descoperi că vampirul nu era doar o ființă simplă, ci parte dintr-un blestem vechi. Legat de pământul casei de peste 3 secole, hrănindu-se cu speranțele și visele celor slabi, putând fi oprit doar de o jertfă voluntară. Ana găsi prima dovadă. Ionuț nu fusese ucis, ci transformat. Vampirul îl luase ca parte a unui ritual vechi de transformare. Indiciile. Urme ciudate pe jos, miros de sânge proaspăt, o șoaptă care părea să vină din ziduri. Momentul adevărului sosise. Familia trebuia să aleagă, să lupte și să piardă, să jertfească pe cineva, să încerce să salveze totul. Vampirul râdea. El văzuse atâtea familii venind și pierzându-se de-a lungul veacurilor. Timp de o secundă eternă, totul păru că se oprește. Mihai realiza adevărul ascuns în jurnal. Sacrificiul trebuia făcut voluntar. Nu putea fi forțat, nu putea fi impus. Trebuia să vină din inimă. Ana făcu un pas înainte. Ea înțelesese că singura modalitate de a salva familia era să se sacrifice. Iau locul fratelui meu, șoptia. Vampirul trebuie să respecte regulile vechi. Jertfa voluntară era sacră. Timp de 7 minute care părură 7 secole, Ana luptă cu entitatea veche. Dimineața următoare, casa părea schimbată. Ionuț nu mai era la fel. Ochii săi ascundeau acum o înțelepciune ciudată. Mihai devenise protectorul familiei. Elena plângea și râdea în același timp. Ana dispăruse. Dar sacrificiul ei salva nu doar o familie, ci poate oprește un blestem vechi de secole.
Câteva lucruri rămâneau neschimbate. Casa avea să mai aștepte. Blestemul era doar amânat. Sacrificiul Anei nu fusese zadarnic.